Uite așa aș vrea să mor. Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi suntem la Sinaia, la Cota 1400, cu toate bicicletele astea electrice în spate. Și Vlad, tu vino aproape, pentru că astăzi este vorba despre el. Vlad, el este un vechi prieten, ne știm de când aveam 12-13 ani. Am așa. Și, bă, sincer să vă zic, videoclipul ăsta e și promovare, este și reclamă, este pe merit, pentru că Vlad are o firmă care închiriază biciclete electrice. Momentan are 5 bucăți, se numește calumecanic.ro, intrați pe site la el și astăzi el o să ne pună câteva biciclete la dispoziție și vom merge pe platou. Și în spatele camerei este și Irina, este și Dragoș. Salut. Acolo de față și mergem să dăm o tură. În zona asta pe aici mai sunt care închiriază? În că Sinaia mai... nu este nimeni. Așa că veniți în Sinaia, luați biciclete de la el, mergeți să vă dați. Dacă vreți trasee prestabilite, găsiți pe calumecanic.ro prețuri. Dacă vreți să veniți să luați toate bicicletele, să plecați o gașcă și v-ați făcut deja un traseu, puteți să veniți să le luați. Dacă nu, îl puteți închiria și pe el. Bine, exact. El vine gratis. Deci eu organizez ture în principiu pe platou sau pe, dincolo, pe partea cealaltă, pe Munții Baiului, unde este absolut fantastic. Veniți cu chef de pedalat, pentru că bicicletele sunt destul de puternice, sunt variante între 80 și 90 de newton. Bicicleta mea este variantă de 35 de newton, dar nu se dă în spate absolut deloc. Deci când ai bicicletă electrică, n-ai limite. Exact. Ei, te duci absolut unde vrei tu. Hai, mergem cu calumecanic.ro. Bă, băieți! Păcai că se filmează. Deci fiți atenți cum se vede din gondolă. Pe acolo vă mai poate organiza niște trasee pe creștere alea pe acolo. Deci nu vă puteți închipui. Eu aseară am dormit acolo în vârf de munte. Genial. Iar acum ne îndreptăm către Cota 2000 și Irina și Dragoș sunt în față. Am prins ultima gondolă. A fost foarte, foarte la limită și ne bucurăm că am prins ultima gondolă pentru că va fi liberă pe platou și o să putem să ne distrăm, să nu avem lume de jur împrejurul nostru. Am ajuns la Cota 2000, drumul ăla este Transbucegiu și cred că mi-aș dori să dau o tură pe Transbucegiu cu bicicleta așa, o forță din aia de 60-70 la oră. Și să înceapă treaba! Deci astăzi doar așa o să fie toată ziua. Cu priveliști de genul. Uitați cum se vede, frate. Pe cablurile astea am urcat noi cu telecabina și ăsta este drumul așa. Duce în dreapta. Și bă, e devenit și de relaxat cu bicicleta, mai ales cu electrica. Ce mai e absolut bombă cu ceas. Și cum mergeam eu așa și m-am uitat brusc în dreapta și se vede Sinaia și tot DN1-ul la plin. Stați în trafic, eu stau pe bicicletă pe munte. Hoba, hoba, Irina, ce-ai făcut? Ai dat calul pe boost? Aha! Se pare că Irina va fi următoarea persoană posesoare de bicicletă electrică. Cred că a fost dragoste la prima vedere. Și în față avem calul principal, șeful Hergheliei de la calul mecanic. Păi da! Am băgat puțină urcare și uitați ce am evitat să coborâm. Uitați-vă amândoi în spate. Wow. Da. Da, da, e o coborâre destul de nașpa. Haideți, în continuare. Păcai! Abrupt, abrupt pe aici. Da, cu electrica nu simți nimic. Totul e arhi lejer. Nici mai ții cont de traseu. Fructifici priveliștea și mergi unde te tai capul. Cea mai este joacă de copil. Totul este joacă de copil. Te duci imediat, mai vezi o priveliște, te mai întorci la un alt drum, mai faci o eschivă, mai pedalezi. Uitați copiii fericiți pe electrice. Da, vrem să intrăm prin jepi pe acolo pe drum. Ocolim baza sportivă și ne distrăm. Irina, ce faci? Mergi în drift? Deci uite cât de superb este. Suntem în jepi mari, probabil. Traseul nici nu mai are rost, să mai zic.
că este extraordinar de ușor. Și calul șef se oprește pentru o poză de Instagram. Haide! Schimbă exteriorul la blană! Yeah! Asta e urcare, să ne înțelegem, da? Oh, balegă! Cred că voi rămâne să fac și puțină plajă pe aici, pentru că puțin nisip. Uite, așa aș vrea să mor pe o bicicletă electrică pe la munte, printr-o creastă. Uite, așa aș vrea să mor. Dacă poate compensa o călătorie de genul cu altceva. Pentru mine. Dar cred că și pentru voi, cei care vă uitați. De vreme v-am spus că astăzi, când filmăm, nu este duminică, ora 4:30-5. Și am zis că, bă, nu o să fie liber. Dar sunt o grămadă de sportivi care aleargă pe aici. Opa, ia, ține urcare. Cățărare pe aici. Domnul ăsta în care sunt, se vede și crucea și vârful releului și telecabina de la babe. Toate trei așa aliniate. Deci mi se face pielea de găină. Și de acum încolo începe o urcare destul de dificilă, dar acolo trebuie să ajungem în stânga. Deci, căluților, n-aveți curaj? Care. Și mai avem un pic și ajungem la babe. Da, se pare că mergem și printr-un drumuleț de genul. Uitați de unde am plecat, cota 2000, tocmai acolo în stânga. Opa. Ia ochii la drum. Dacă nu ne-am abătut și am făcut la zigzacuri de drag electricului. Mamă. Op, hai să-i dăm stânga. Am ajuns și noi în teorie pe drumul oficial care duce către babe. Și nu, n-ai cum. Câtă urcare și cât de spectaculos este totul. Am băgat puțin până aici pentru că suntem pe bicicletele electrice și în spatele meu sunt mult faimoasele babe. Și acum urmează să mergem și la Sphinx. Și uitați cum se vede de aici din spate. Și cred că vom prinde și un apus de nota 1000. Am ajuns în cele din urmă și la Sphinx. Se vede superb! E, tati, și puțină vale! Mergem către o nouă destinație! Cred că ați ghicit care este următorul punct la care vrem să ajungem. Domnul calul principal, cât efort am depus până aici cu electrica? Deloc. Niciun efort. Deci vreau să zic că a fost o distracție și un zâmbet până acum și așa va fi și de acum încolo. Pe acolo trebuie să ajungem, în dreapta. N-am niciun stres. Papa la mare, pe nisipul ăsta tare. Da, cred că ne oprim aici la o plajă. Nu credeam că acest releu este atât de mare și totuși mai avem 1,4 sau 1,5 km până la el. Este gigantic, pur și simplu. Bate vântul foarte tare. Am ajuns la releu aici în dreapta și cred că aici o să se deschidă toată România de sus. Deci nu ai cum. Fiți atenți. Fiți atenți. Jesus, cum se vede. Mamă. Bă. Ce-i mai aici, mă, băiatule, mă? Bă, mi se face pielea de găină, ești nebun, cum se vede. Mamă. Și câmpie în stânga. Absolut mirific!
climb, e splendid, mă. Splendid, dar foarte răcoare. Deci am înghețat maxim. Bură, cred că 2, 3, hai, zice maxim 4 minute. Și uite unde e releu, frate. Și vine acum și Dragoș cu Irina. Am exagerat un pic, Vlad, da? Recunoști? Face așa o șerpuire, dar vreau să fac stânga pe aici, pe scurtătura asta, pentru că nici nu bate vântul. Poate mai fac și eu un comentariu, două, trei, pentru că pompariu că majoritatea clipului a fost cu sunet extraordinar de distorsionat din cauza vântului. Hopa! Mamă! Cât de mișto este coborârea asta pe aici, pe trepte de genul, pentru că am atins pedalele acolo. Yeah! Cât de tare! Mamă, mamă! Deci nu puteam să cred că am atât de multă aderență pe pietroaiele astea. Dar am uitat că am cauciucuri de la Continental, ce să zic. Bună dimineața! Mai e mult până departe? Acolo sunt babele, ăla este releu, aici sunt oamenii și noi trebuie să ajungem în dreapta pe un drumuleț așa. Sunteți pregătiți? Hai! Hai să-i dăm, să vedem despre ce e vorba. Dă-i tata Vlad! Tata Vlad! Mamă! Ciocăneală aici! Opa, o las mai ușor. Haide! Jăratec! Ce facem aici? Pe aici. Haide! Am trecut acolo. Foarte tare. Așa, pe aici. Frumos.
S-a cam terminat treaba aici. Vlad, mie nu mi-a ieșit ție? Mamă! La fix! La fix mai aveai un pic. Aproape soarele apune, este în dreapta. Și uitați pe unde am coborât așa ușor. Dragoș cu Irina vin și ei. Și e foarte, foarte, foarte relaxant. Dar totodată frig. Și o grămadă de trasee, frate. N-am, apuc de călătorit pe e-bike pe crestele munților. Nu o să mai poate așa ceva. Să stau eu în București ăla, mă, așa degeaba, mă. Întuneric, băieți și fete, am lălăit-o și de-abia acum am intrat pe traseu de vară, ceva de genul, să ne ducem spre Cota 1400 unde avem mașina. Sper să nu ne găsim cursul, atâta mai îmi doresc. Asta ar fi cireașa de pe tort, pentru că, na, este seara. Da, ușurel, așa, a, gale. Țipăm ca handicapații să speriem! Ursu! Prinde! Woohoo! Woohoo! Bine, mă, băiatule, mă! Recunoașteți bicicletele? De la Calul Mecanic. O am aici în spate pe Irina, care aproape... Care aproape? Mai are doi la viață. 2%. Dragoș și Vlad și... Okay. Ei sunt ok. A fost o tură pe cinste. Am pedalat, cred că vreo 4-5 ore. Știți unde găsiți asemenea ture. Aici aveți treburile cu treburile și... Până data viitoare, ai grijă de bicicleta ta și dacă nu ai un e-bike, bagă aici, tată, vino și dă-te la munte și explorează crestele munților, pentru că nu ai nimic de pierdut. Până data viitoare, ai grijă de bicicleta ta, te salut, pa!